conștienți de anumite proprietăți ale universului care pare să fie structurat, la un moment dat, printr-o tensiune filozofică, apare o sensibilitate care îmi pune o întrebare și mi se naște o fel de întrebare. Întrebarea respectivă generează un răspuns, dar întotdeauna răspunsul generează o axiomă și complementarea ei. Deci întotdeauna apare o reducere prin această formă de asumare a unei variante care lasă loc unei variante neexploatate. Deci, cu alte cuvinte, o bifurcație. Deci, cuvântul central e bifurcație. A apărut o tensiune majoră la mare. Există un creator sau nu, dar acum le-am ia frumos, nu așa, prea brut. Nu-și punea nimeni problema respectivă. Dar apare la o nevoie din cauza și putem să facem niște explicații de doar că nu mă interesează explicația că am găsit că ne-am mâncat în două picioare, că ne cădea operul în față prea tare din cauza faptului că am mâncat creierul partenerilor și atunci automat am văzut nu știu ce creștere de chimism care a creat pilozitatea excesivă și mai vedeam și trebuie să ne ridicăm în două picioare. Deci nu contează. Ideea e că a apărut întrebarea. Când a apărut întrebarea, există un Dumnezeu? Apare și răspunsul potențial, există mai mulți. Sau niciunul, sau există. Deci automat apare o bifurcație. Păi unii s-au dus că există un Dumnezeu, alții au zis că sunt mai mulți zei. Păi după aia mai departe, e un Dumnezeu enorm, dar au mers o perioadă așa, lungă, pentru că evoluție lentă, și pe aia spune, dar e un Dumnezeu născut sau este transcendent? Și a apărut o nouă schismă. Și de așa mai departe. Și Culianul le ia foarte frumos și face tot pomul ăsta, care, de fapt, dacă stai și te uiți puțin în el, unele s-au oprit, altele s-au dezvoltat, iar ele au la bază chiar culturi. Ele sunt elementele care chiar dau stabilitate celor 10.000 de culturi. Și ca ce ne putem imagina că aici sunt culturile, care au la bază o anumită parțialitate. Ăsta de aici, când stătea pe glob simplu, liniștit, dar nicio problemă, că nu intră în contact cu ăsta. Apariția calculatorului și a internetului a creat un mediu care scurcircuitează, pune toate în comun. Conflictul se înmulțește foarte tare din cauza faptului că, în esența omului, prin cultura pe care o are, prin valorile pe care le-a asociat, e conflictuală, prin însăși bifurcațiile care le-a ales. Pe cum trebuie să avem o idee de ansamblu, ca să putem vedea ceea ce nu vede celălalt, ca să putem integra. Dacă nu facem asta, intrăm la rândul nostru din conflicte în conflicte. Iar asta este o primă busolă de integrare. Apropo de ce spune Florin, se uită la Pakistan. Pakistanul este teritoriul prin excelență al terorismului islamic. Pe de altă parte, este și teritoriul prin excelență al sufismului, care este cea mai blândă religie islamică dintre toate, artiști, filozofi, deci oameni de o cultură extraordinară, umaniști, ca budiști sunt sufiștii. Pe același teritoriu, apariția de bifurcații se face deseori ca un răspuns la crize. Unii zic că da, alții zic că nu. Știți cum e povestea. Și atunci fiecare atrage... E organică toată istoria aceasta. Dar noi, cu ocazia asta, putem profita de această organicizare, organizând-o. Ea știm că apare. Dar dacă noi o și direcționăm în așa fel încât să nu fie conflictuală, ci să răspundă la niște nevoi, astfel încât eforturile care se fac, în loc să fie către competiție, să fie către cooperare în rezolvarea unor crize, asta e tot conceptul aici, atunci putem rezolva problema. De fapt. O a doua problemă care se pune și care e interesantă este cât de mult se poate dezvolta un astfel de sistem. Poate integra umanitatea asta de 7-8 miliarde care se află în clipa de față? Sau sunt prea mulți oameni pe planetă? Sau dacă fiecare ocupă o poziție care e perfect diferențiată față de celelalte și e foarte serios pe ceea ce lucrează și devine indispensabil, există o limită superioară de dezvoltare, sunt salturi, e o fluctuație, ne mai ține planeta. Și astea sunt calculabile, pentru că dezvoltarea pe nivele de fracturări mai mari se face pe o schemă pe care v-am mai arătat-o înainte, pe care o vedeți cum este. Din 3 în 3 e vorba de puterea lui 3. Sunt salturi populaționale și fluctuații între salturi. Dacă planeta nu mai are resurse, nu se întinde mai mult. Rămâne cât poate să gestioneze planeta. În rest, vor fi eventual salturi calitative. Conflictele nu se elimină, dar devin locale. Se mai elimină persoanele care nu
nu corespund. Asta a făcut de fiecare dată, după orice criză majoră, după fiecare schimbare de concept cu istoria umană, de fiecare dată, o parte dintre oameni au dispărut. Și e foarte semnificativ, de pildă, că în momentul actual, 70% din populația nativă a Franței, născuți în Franța, din părinți francezi, provine din 30% din populația Franței din vremea Revoluției franceze. Fără să fie supuși la pogromuri sau altceva, omorâți, războaie sau altele, a fost un proces de autoselecție care a favorizat pe unii care au putut integra niște concepte. Deci, e interesantă dinamica asta. De exemplu, ca factori, avem deja două nevoi fundamentale numai din gândurile pe tablă, care arătăm deja o tendință care ar trebui să o manifestăm într-un proiect, să zicem. Dar dacă nu respectăm legea respectivă, nu se generează organic, ca să se poate face ceva local, poate interesant pentru două persoane, dar nu se poate generaliza, pentru că asta e o formă de extensie generalizată. Una este problema modului logic în care funcționăm. Ne funcționăm pe logica textului exclus. Deci nu pot să merg că da sau în același timp. Punct. Deci automat deja am o limită principială cu care nu pot să văd. Am încercat logică fac o grămadă de alte elemente, dar nu am făcut un salt. Apropo de... E o problemă. E singura logică. A doua problemă este o problemă de viziune de senzitivitate, de a vedea și celelalte frunze. Pentru că eu sunt, acum dau parabola aceea cu peștele în bancul de pești. Mișcarea bancului de pești are legătură cu analiza oricât de atent unui pește. Deci am nevoie acum de un nou simț de integrare, de ce să-mi proiectez, să-mi generez, cum zice, cum îl cheamă Makovski, acea materie risică, dincolo de neurocortex, cu care să încep să simt întregul ca să pot să mă corelez în întregul respectiv. Că dacă n-am pus ora asta de întreg, se pare că sunt totul. Atunci sunt un ego care nu va permite o dezvoltare sustenabilă. Că nu se poate încadra pe un flux și nu admite că eu sunt parte dintr-un flux, că eu sunt totul și atunci îl blochez. Asta înseamnă o altă lege, dăruiește. Pe toată lumea vrea să aibă acasă, toată lumea are proprietate. Nu poate să fac nimic fără proprietate. Și asta prin proprietate blochez, am ajuns să se blocheze apa, să facem taxă și pe apă, taxă și pe aer. Deci automat, dacă nu lăsăm să curgă, deci sunt câteva elemente fundamentale care sunt cauze și care se văd imediat dacă știți să te pe programul ăsta. Chiar care pare utopic. Că, într-adevăr, când te uiți la modul în care merge în realitatea, dai seama că pare utopic. Dar când începi să înțelegi cât de important este să curgă coerent fluxul diferitelor elemente, părți, componente, instituții și așa departe, îți dai seama că n-ai de ales dacă vrei să fie sustenabil la zona. Eu aș vrea să pun întrebarea cât considerați dumneavoastră că poate deveni aplicabilă această viziune în perioada actuală. Arăt care este istoria. Istoria e foarte interesantă. Acum Asia începe să lucreze ca să formeze o monedă unică care se opune monezilor euro-americane. Mediul natural a luat-o foarte tare la vale. Iarna trecută, v-am zis, a înghețat la Michigan, Niagara, iar acum sunt tornade permanent în Statele Unite, care distrug. E o rafală de tornade teribile. America nu a semnat nici acum tratatul de la Kyoto pentru mediu și probabil că nesemnându-l a și încălcat normele care să o poată face sustenabilă. Deci acum vine reacția mediului. Și asta vreau să vă spun. Există reacția mediului social, există reacția mediului natural, care limitează dezvoltarea la nesfârșit. Care vă pricepeți la calcule, inginerie, matematică, așa mai departe, știți, Florin, probabil că știți de treaba aceasta, că dacă ai un canal cu pereții mărginiți, așa, și dai drumul la un val de apă, care are o creastă înaltă, circulația acelui val de apă este mult mai rapidă decât circulația normală a unui val. Datorită faptul că limitările măresc viteza. E o ecuație bipatratică care apare acolo, o ecuație liniară. Asta arată, de fapt, cam care este dinamica unor fluxuri care sunt băgate între niște pereți limitativi. Avem un perete limitativ pe zona financiară, un perete financiar-economică, perete limitativ pe zona ecologică și alți pereți limitativi care strâng din ce în ce mai tare
Părerea mea că în condițiile acestea, valul nostru va înainta nu după ecuații pătratică, ci după ecuație exponențială. Deci ceea ce apare acolo ca soluție are toate șansele să fie gândită, judecată, evaluată, pusă în aplicație. Dacă țineți minte, cum era de data trecută când am pus cu difuzoarele și cum se ridicau obiectele în aer, dacă există mai multe centre de difuzare care în același timp să rezoneze și să arate un tip de lucru și un tip de viziune. Ok? Deci, e posibil să întâmple chiar în cursul vieții noastre o astfel de schimbare. Pentru a se evita un război, pentru a se evita o criză financiară totală, un război financiar care apare acum la orizont începând de anul ăsta, războiul aurului și al urii. În limba bătrână, aur înseamnă ură. Cantitativul versus calitativ. Asta a explicat scăderea prețului la aur. Da. Scăderea prețului aur a fost făcută artificial de americani în clipa în care au rămas fără aur la Fort Knox. Că au tranzacționat pe piață, au trebuit să plătească datorii Chinei și așa mai departe. Au fost multe jocuri aici. Dacă am dat dacă abordăm pe sus, e adevărat că prin structură, fiind economistul, sunt practică. Poate că am o gândire mai legată de material. La ora actuală, evoluția umană este a fi, a avea și a face și a avea. Da? Economia se mișcă în zona asta. Pentru că nu pot să nu fac referire la economia care se mișcă între a face și a avea. Și asta se face cu funcția maximizare profit. Și asta a dus în continuare la discrepanțele majore la ora actuală, care s-au adâncit până la 2% din populație deține 98% din PIB-ul mondial, da? Deci e în această situație. Filozofia asiatică, că vorbeam aici de diferite culturi, integrează zona lui a fi în partea asta. Dar, în zona așa, mai puțin, a face pentru a se dezvolta intelectual, da? A se dezvolta spre... Deci asta este zona asiatică, de care nu o fie frică, da? Iar asta de aici e zona americană, care merge numai așa, în zona materialului, da? Problema noastră la ora actuală este această combinație între cele două. Deci această combinație între cele două e singura care poate să asigure din nou refacerea și menținerea mediului. De ce? Pentru că dacă nu se va merge pe a fi, că asta e ceea ce spunea, a gândi în mediu și a trăia în... Adică a te integra și a înțelege ansamblu, da? Dacă eu mă întorc în tot ce înseamnă gândire la a fi și apoi mă duc să fac numai în măsura în care este necesar, nu pentru a avea, deci scot din ecuație acesta avea, ci doar a face pentru a fi, deci eu trebuie să rup acest lanț aici. Întrebarea care vine clar, pe un fond în care ăștia se mișcă doar așa, deci aș putea zice că ei sunt mai avansați în a promova această, să zicem, privire de ansamblu, dar ei aleargă spre a avea de dincoace, pentru că au fost ținuți în spuneați că rolul României undeva ar trebui să fie aici. Printr-o străpungere, nu printr-o negociere între situațiile existente. Da. Nu, printr-o soluție care e în afara realității.
Da. Mai departe, cine vrea să o accepte Întrebarea- bine, cine nu. Întrebarea esențială aici este toată economia, că mă întorc, pentru că până la urmă trăim într-un mediu economic, toată economia funcționează pe maximizarea profitului. Da, da. Dacă Se vrem- poate, numai un moment să închei figura, Uitați-vă la se asta. poate face saltul, Se poate. pentru că e vorba de un salt, în momentul în care înlocuiesc paradigma economică a lui Homo economicus, da? Cu Homo spiritualul sau... Universalist. Homo universalis, cum vrem. Avem un mare matematician al nostru, Homo universalist. Bun. Soluția este în momentul în care știu cum fac acest salt. Exact. Mai mult de atât. Deci întrebarea este cum. Ok. Discutăm și mă uit. De acord, e începută complet. Asta este. E perfect. Eu vă arăt și cum. Dar vreau să vă arăt de fapt că pe schema fractolonică, de la bun început, în afară de a avea afaceri care nu sunt eliminate, apar echilibrările de a proteja, dezvolta, crea. Deci astea sunt, povestea e să reducem pe asta la conceptele derivate. Și dincolo, Păi, de sus înseamnă păi plăcere, stați. jos înseamnă bucurie, Deci, vezi... păi să vă spun, deci a fi aici este a proteja, da? Nu, nu. A avea. Nu, nu. Sunt între, cred. Voi. Da, vă spun, da. Sigur. Deci, sau poate ziceți aici a fi a proteja? crea. A proteja? Da, da, da. A crea. A fi înseamnă a crea, corect. A fi înseamnă a crea. A avea A proteja. înseamnă a proteja. Sunt între. Sunt între. Aici e toată problema de... Sunt Aici rotiți un pic schema ca să vedeți cum se combină ei între. Ele sunt mediane. Uitați-vă Sunt aici. tot unghi, dar nu sunt pe aceeași față, nu sunt pe aceeași unghi. Uitați-vă. Da, dar Da. soluția este pentru că ne întoarcem toți, căutăm calea prin care să ajungem la saltul de... Da? Că de fapt asta